Uitați-vă dumneavoastră în ce hal și în ce chip vine dietul mire, bat, criță cu hainele rupte pe el. Dar spuneți dumneavoastră, dar pe ce aduce beata mireasă? Hai să vedem, domnișoara mireasă, ce părere ai dumneata? Dumneata te-ai dus frumoasă și ai venit frumoasă înapoi. Dar uitați-vă dumneavoastră cum arată. Compăpuc în mână, ce știu ce e acolo, descurs, dezbrăcat, dezbrăcinat, hai de mine spuiat. Extraordinar, dar se poate și așa ceva. Domnișoarelor, sunteți mai periculoase ca băieții. Haideți, vă rog, mai în față. Acum cu dumneavoastră, pentru că aveți sticla în mână, nu mai eu sticla starostelui, vă rog să-mi permiteți să facem cunoștință. Mă numesc Vasile Generiu, pe dumneavoastră cum vă cheamă? Corina. Corina. Ia o gură de vin și dumneata. Ei, bun? Să vede că ai tras împreună cu ghirele. Pe dumneavoastră cum vă cheamă? Ianca. Ianca. Ia ieși dumneata o gură de vin să vedem. Nici nu jinga și rău. Nu le mai dau că beau tătă sticla. Noi ia să vedem, domnișoarelor, ce ați putut face cu distinsul ognire. În ce hal ați adus? Ce pretenții aveți dumneavoastră acum de la scumpa noastră mireasă? Ce puteți să-i mai ziceți? Ia să vedem. Care e șefa? Dumneata, da? Să danseze dansul pinguinului cu păpucii mirelui. Nu se poate, nu se poate. Va dansa cu papucii ei. Alte pretenții aveți de la mireasă sau de la naș sau de la nașă, știu eu. Și la nașele se dansează o piesă păstrăgănească. Ei, și nașii să danseze pe o melodie. Și nașii, ei. Le lăsați pe nașe singure. Lasă-o la mine că Nu, ia să vedem. Nașii să danseze. Nașii să danseze, nu nașele. Ei, să schimbă lumea. Dar bine, stai, și eu ce condiție pun? Vedem? La urmă le dăm și noi. Ce ziceți, domnișoara mireasă? Îi putem satisface cerințele la domnișoară? Că nu țin prea mult. Nu! Pentru bărbatul îi face și umblă mânul. Faceți pariu bine că umblă mânul. Eu cred treaba asta. Pentru bărbatul îi scump și drag, nu? Dar tot, ca două femei, deci două fete, două femei, să mai fure o femeie, deci două femei, două fete frumoase, să mai fure încă o fată, e dificil, oameni buni. Crede-mă pe mine, uitați-vă la el. S-o dus bou și-o vini vacă. Nu mai vezi, mai fost o fată acolo. O mai fost o fată. Da. Și dumneavoastră ați participat, așa? Ia să vedem cum vă cheamă pe dumneavoastră. Ioana. Ia ieși și dumneavoastră o gură de vin ca să prinzi un pic de curaj. Noi ia să vedem acum cum să facem ca să nu lungim prea mult, să invităm în ringul de dans mireasa să ne satisfacă cerințele distinselor noastre fațe. Muzica, vă rog, pentru mireasă, o melodie de Pasul Pinguinului. Sau Dansul Pinguinului.
satisfacem distinselor noastre domnișoare cerințele. O condiție! O condiție. Îndeplinească și domnișoarele o pedeapsă. Fiți liniștiți că nu să o îndeplinească. Dar dacă nu îndeplinesc, Aciziu. O melodie țigănească pentru nașul. Vă mulțumim frumos, aplauze dumneavoastră călduroase pentru